Uitați încă o dată cât de moale poate să fie, vedeți? Ia uitați. Ia uitați. Toată această fermentare la rece, care v-am spus eu vouă, vă dă o calitate excepțională. Cozonac spaniol sau roscon pentru ziua de Regii Magici. Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi o să vă arăt cum să pregătiți acest cozonac spaniol la voi acasă, folosind puține ingrediente și obțineți un gust excelent, da? Urmăriți-mă cu atenție să vedeți ce cozonac spaniol, ce roscon scoatem noi astăzi acasă. Haideți, începem! Îmi iau coroana și trec la bucată. Haideți să vă prezint ingredientele. La prima dată ingredientele pentru aluat. Eu aici am pregătit 500 de grame de făină, da? O făină, o să o cernem imediat. Este o făină, cum am spus mereu, o făină puternică. Avem nevoie de o făină puternică aici. 10-13% proteine, da? Folosim. Unt, o să folosesc doar 200 de grame de unt. Avem nevoie de unt rece. Aici am coajă de lămâie și portocală, da? Sunt 12 grame, 9 de portocală și 3 grame aproximativ, vi le spun, de coajă de lămâie. Aici am pregătit 90 grame de sare. Drojdie, 12 grame de drojdie proaspătă. Dacă nu aveți drojdie proaspătă, folosiți 4-5 grame de drojdie uscată. Am 60 de grame de zahăr. Laptele l-am cântărit și pe el. Sunt 55 de grame de lapte. Și aici uitați ce folosesc, v-am pus. Aici este o esență, este suplimentar, opțional, nu trebuie să o folosiți dacă nu o găsiți, de floare de portocal. Îi dă o aromă deosebită, da, la acest roscon. Cu acestea spuse am terminat cu aluatul, da? Foarte simplu, avem ingrediente. Ouăle. Mă duc să le scot de la frigider. Era să uit de ouă. Avem 5 ouă. De ce eu le-am spart înainte și le-am pus la frigider. Avem nevoie de ouă reci. Ouăle trebuie să fie reci. De ce? Aici nu avem nevoie să înceapă aluatul să dospească în timp ce îl frământăm, da? Noi o să facem o dospire, o să vedeți încet, încet, piano, piano, la frigider. O să vedeți imediat, da? Și laptele îl pun tot rece. Haideți să începem. Prima dată eu îmi pun așa drojdia aici, o dizolvăm în lapte, da? Laptele rece, aici nu ne grăbim, nu avem nevoie să dospească nimic repede. Pentru un rezultat mai bun, o să dospească încet. Acum ce fac? Îmi iau aici castronul și cer făina. Așa. Acest aluat nu este foarte complicat, da? Dacă aveți mașină, frământați-l la mașină, deoarece are nevoie de ceva mai multă frământare. Dacă nu, și la mână merge foarte bine. Perfect. Eu am pus făina aici, am cernut-o. Ce nu v-am spus, să nu uit, pentru la sfârșit, pe deasupra, avem nevoie de fructe confiate, da? Eu le-am cumpărat din comerț. Aici o să am nevoie de, am pus puțin zahăr, nici nu l-am cântărit. O să vedeți la sfârșit cum fac niște fulgi de zăpadă pe el deasupra, o să vă arăt cum. Și aici, dacă voi nu găsiți, nu este nicio problemă. Am migdale, da? Migdale laminate, așa, tăiate în cubulețe, în foi mici, eu așa le-am cumpărat. Le dau de aici, că astea nu o să le folosim astăzi, mâine o să le folosim, da? Untul o să-l tai imediat. Acum ce fac? Îi adaug aici ouăle foarte reci, așa, 5 ouă. Eu o să vă las voi ingredientele scrise. Îi adaug zahărul, așa, sarea, așa, și de moment, doar atât. Era să uit, laptele cu drojdia dizolvată. Așa ajutăm să se integreze drojdia mai repede. Și le punem aici la frământat. Haideți! Eu l-am frământat, imediat o să vă arăt, aproximativ 15 minute. Da? S-a frământat bine, vedeți, este elastic. S-a rupt bine toate particulele de gluten. Acum putem să-i adăugăm untul. De ce nu-l adăugăm înainte? Dacă îl adăugăm de la început untul, particulele de gluten alunecă una pe alta și nu se mai rup și nu obținem aluatul care îl vrem, da? Untul aici tot așa rece, îl adaug pe tot și tot acum îi adaug și esența de coaja de portocală și lămâie. Esența de flori de portocală o lăsăm la sfârșit, da? Astfel gustul de coajă de lămâie și portocală se integrează mai bine. Și începem să frământăm. Am frământat 5-6 minute până untul a început să integreze și acum îi adaug și esența noastră de flori de portocală. Și continuăm. Gata. L-am lăsat în total aproximativ 10 minute. Vreau să vă spun că este un aluat foarte lipicios. Aici am făcut. Am luat un castron, l-am tapetat cu puțină făină și imediat acum, ia uitați, filmează un pic, te rog, să vadă textura aluatului. Uite așa. Vedeți aluatul cam cât este de moale.
Imediat eu acum o să vă ungeți pe mână cu puțină apă sau cu puțin ulei. Îl scoatem. Îl punem aici. Gata, m-am spălat pe mâini. Înainte să pun folia, abonează-te la CV Acasă, dă un like, distribuie cu prietenii tăi. Îi punem folie de bucătărie pe el. Îl introducem la frigider timp de 12-14 ore la o temperatură de 2-4 grade. Da? Eu am un frigider separat și îl țin la o temperatură de 3 grade aproximativ. Acum e seară și eu las aici 12-14 ore până mâine dimineață când mă scol. L-am lăsat la frigider peste noapte, aproximativ 12 ore. Uitați aici ce am obținut. Vedeți cum frigiderul, cum am spus, este la 3 grade. Avem o cocă tare. Imediat o să punem puțină făină pe masă, așa, să nu se lipească. Aici avem 1 kg 70 de grame, da? O să-l tai în două, așa, aproximativ. Facem un roscon de 500 de grame. Gata. Acum, ok, 500 aici și 500 aici. Și acum, ce facem? Vedeți? Aluatul, deși s-a întărit din cauza frigului, continuă să fie lipicios. Îi punem puțină făină, dar nu multă. Și acum, prima oară îl batem așa cu mâna. Îl batem bine să-i scoatem tot aerul din el. Așa. Și acum, începem să-l facem rotund ca pe covrig. Îl închidem bine aici. Acum, dacă nu vreți să-l umpleți cu nimic, este momentul să-i punem surpriza, să-i punem regele și fasolea. Da? Eu nu o să-i pun nimic, astăzi doar vă arăt. Așa. Și acum îl facem cât putem de drept. Așa. Cred că este de ajuns rosconul meu. Vedeți? Încercați să fie cât de cât omogen. Și acum îl facem ca pe covrig, așa. Aici îl închidem bine. Perfect. Și aici el o să crească. Ce vreau să vă spun? El are nevoie acum să dospească la o temperatură de 26-28 de grade timp de 2 ore jumate, aproximativ 2 ore jumate. Dar timpul de dospire este relativ în funcție de temperatura care o avem. Dar sunt aproximativ 2 ore jumate. Eu îl introduc aici în cuptor și acasă aprind lumina la cuptor și îl lăsăm aici la o temperatură constantă să dospească. Da? Și continui cu celălalt, așa ca pe covrig. Și avem și al doilea roscon aici. Îl aranjăm frumos. Îl las și pe el la dospit, îl strâng aici și imediat revin cu voi să vă arăt cum fac zăpada de deasupra, da? Haideți, gata. Acum ce facem? Aici, peste zahăr, adăugăm puțină apă, da? Vedeți? E apă rece, doar puțin, așa. Și cu mâna bine spălată, începem și îl amestecăm așa, ca pe nisip, da? Acum îl lăsăm aici, deoparte. Imediat îmi iau fructele confiate și le tai, las totul pregătit și, ce nu v-am spus, mai îmi trebuie un gălbenuș de ou să ungem rosconul. Gata, am aici primul meu roscon, l-am lăsat, cum am spus, 2 ore jumate aproximativ și aici am pus un gălbenuș de ou și ca să întind un pic gălbenușul pentru 2 roscoane am pus un căpăcel de lapte, o linguriță. Și acum cu mare grijă așa alungem, vedeți că el a dospit, să nu dea înapoi. Acum după ce am pus oul, îi pun migdalele așa pe deasupra. Îl decorați după gustul vostru. Și acum îi punem zahărul nostru aici ca să-i facem efectul de zăpadă. Să vedeți ce frumos iese acest zahăr din cuptor. Și acum îl introducem în cuptorul preîncălzit la 180 de grade, temperatură de sus și de jos, fără ventilație și vă spun cât timp l-am lăsat. Aici avem primul roscon. Vedeți? Eu acum îl introduc pe al doilea, filmează-l și pe al doilea și imediat vin să vă spun cât timp l-am lăsat. Iată, l-am lăsat puțin să răcorească. Ia uitați-l. Făcut pe jos. Fiți atenți, filmează un pic de aproape dacă se poate vedea ce moale este. Deci știți ce moale și ce pufos? Aici aveți o rețetă excelentă de cozonac spaniol de Regi Magici pentru 6 ianuarie. Este tradițional acest roscon. Cei care trăiți în Spania știți. Altceva ce vreau să vă mai spun, cum se mai procedează, îl puteți tăia așa de-a lungul și să-l umpleți la jumătate cu frișcă, cu cremă de patiserie sau cu orice altceva. Aici am cei doi cozonaci. Ce nu v-am spus să nu uit. I-am ținut la cuptor exact 25 de minute în cazul meu, aproximativ 25-30, până ia culoarea dorită, da? Aici depinde mult de cuptor. Îl las pe acesta la o parte și haideți să-l tăiem. Cât de moale poate să fie, vedeți? Ia uitați-l. Haideți să trec să-l și tai aici. Uite, îl tai aici. Intră cuțitul cam puf, intră cam brânză. Uitați-l. Uitați-l cum a ieșit, prietenii mei curmați. Caz real. Caz real. Cozonac spaniol la voi acasă. Uite.
Uitați. Îți lasă gura apă. Probați acest cozonac la voi acasă cu orice ocazie. Eu vi l-am prezentat acum deoarece pe 6 ianuarie este foarte tradițional în Spania. Dacă vreți, cum am spus, îl tăiați așa, de-a lungul și aici îl umpleți cu frișcă, cu cremă, vedeți? Uitați cât de moale, uitați cum se taie de ușor, uitați ce urciu mic am făcut, uitați. Vedeți? Toată această fermentare la rece, care v-am spus eu vouă, vă dă o calitate excepțională. Cu astea spuse, vă pup și ne vedem într-un nou video, prietenii mei gurmanzi.